voastră, să ne uităm la cele de sus și cele de jos. Pentru că cele de sus arată lucrurile de care noi, oamenii de resurse umane, cu general manager, suntem mulțumiți. Ni se pare că le facem bine. Ce anume? Recrutare și măsurarea performanței angajaților. Deci astea par să fie lucrurile care în România livrează cel mai bine. Dacă ne uităm un pic la lucrurile care nu livrează la fel de bine, o să vedem că aici sunt lucruri destul de interesante. Transforming HR into a strategic partner. O să încerc să le spun în engleză, pentru că, sincer, limba română nu poate să traducă foarte, foarte acurat. Dar aveți și traducerile în limba română, pentru cei interesați de o rigurozitate concretă. Talent management. Managementul talentelor. Este un punct la care oamenii consideră că e de lucru. Nu reușește să livreze foarte, foarte bine această industrie de resurse umane. Planificarea strategică a forței de muncă. Iarăși, avem aici niște probleme. Managing change and cultural transformation. Asta pare să fie o problemă foarte, foarte spinoasă, dacă vreți, în această perioadă, în care foarte mulți dintre noi suntem nevoiți să facem schimbări. Dacă timp de 5, 6, 7, 10 ani de zile pentru unii dintre noi, industria a crescut constant și nu ne-am pus niciodată problema cu adevărat de a face schimbări majore, iată că suntem nevoiți să facem astfel de lucruri. Și asta nu înseamnă neapărat restructurare. Înseamnă să lucrăm la schimbarea mentalității oamenilor, să învețe, să gestioneze o piață în scădere după ce 10 ani de zile s-au chinuit să învețe cum să gestioneze o piață în creștere. Sunt cu totul și cu totul alte competențe, cu totul și cu totul alte talente, cu totul și cu totul alte priorități în această situație. Și oamenii de resurse umane sunt chemați să facă acest lucru. Și managing work-life balance, asta cred că e no comment. Bănuiesc că vă dați seama cu toții, cei mai mulți ați simțit pe pielea voastră, că atunci când lucrurile merg prost, în general, efortul este mai mare. Și efortul pe unitatea produsă, efectiv, este și mai mare. Nu mai vorbim de stres. Bun. Haideți să ne uităm la un lucru mult mai interesant. Ce am făcut? Am pus cele două, pe două axe, capabilitățile curente și importanța. Deci, practic, am un fel de performanță pe axa OX și importanță pe axa OY, pe axa verticală, pe ordonată. Da? Pătratul, în acest pătrat, sunt plasate, în funcție de cum au răspuns oamenii, bulinuțele, fiecare bulinuță însemnând câte una din topicurile de resurse umane, funcțiunile de resurse umane pe care le-am văzut înainte. Ele sunt așa. Cu cât suntem mai la dreapta, cu atât capabilitățile sunt mai joase. Cu cât suntem mai la stânga, cu atât capabilitățile sunt considerate a fi mai sus. Adică livrează mai bine. Importanța este în categoria cu cât e mai sus, cu atât e mai important, cu cât este mai jos, cu atât este mai puțin important în viitor acel lucru. Și, practic, această chestie frumos colorată, dacă vreți, spune următorul lucru. În colțul din dreapta sus, avem lucrurile la care noi ne pricepem să le facem foarte bine. Adică unde avem carențe. Și când spun avem carențe, mă refer la industrie. Încă o dată, oamenii n-au evaluat carențele lor proprii, ci carențele industriei. Da? Industria, mă rog, funcțiunii de resurse umane. Deci, în dreapta avem lucrurile care nu reușim să le livrăm foarte bine, dar care sunt foarte importante pe viitor. Și astea sunt în cadranul roșu, pentru că astea sunt prioritățile. Da? Nu le livrăm bine, dar sunt importante. În cadranul din stânga jos, care pare puțin useless în această poză, da? Sunt lucrurile pe care le livrăm bine, dar care nu sunt atât de importante. Alea deja le-am rezolvat. Nu o să ne mai concentrăm. Le putem da la o parte. Și aici poate credeți că glumesc. Că nu prea avem ce să dăm la o parte. Dar o să vedem că sunt și bulinuțe în această zonă verde, când o să mergem mai departe să facem split-urile. Iar pe galben sunt acele lucruri care, sigur, au importanță medie. Nu sunt top priority, sunt importante, dar nu sunt la fel de importante ca și cele de aici, în cadranul roșu. Da? Să ne uităm un pic care sunt aceste lucruri. Vorbim de total sample. Total sample înseamnă că am pus la grămadă managerii general.
și oamenii de resurse umane. O luăm de sus în jos. Management performance și rewards. Da? Deci, îmbunătățirea politicilor de management performance și de reward. Pare să fie foarte important. Este, dacă vreți, una din chestiile cele mai importante și ca și livrabil undeva în a treia treime, undeva în partea de sus a celei de a treia treimi, în ceea ce privește capabilitatea. După aceea avem o chestie care este mai puțin important pe viitor, dar totuși nu livrează la fel de bine, mai puțin important decât acest performance management. Avem leadership development. Leadership development. Deci, practic, oamenii spun următorul lucru, oameni buni avem nevoie să dezvoltăm capabilitățile de leadership și când vorbim de leadership, nu ne referim strict la, numai la managerii de top, ci în general la organizație. Capabilitatea de a scoate liderii la suprafață, de a-i găsi și de a-i ajuta să inspire, dacă vreți, organizația. Ce mai avem aici? Managing talent. Sigur, devine important. Acest lucru probabil că îl simțiți. A fost important și înainte, este cu atât mai important acum, într-o perioadă în care pare să fie din ce în ce mai greu să motivezi oamenii și să generezi talente, să reușești să găsești acel fit potrivit, acea potrivire între talentul oamenilor și nevoia firmei. Și al patrulea lucru care pare destul de interesant este planificarea strategică a forței de muncă. Astea sunt cele patru lucruri cu adevărat importante. Să ne uităm un pic cum era anul trecut. Pentru că asta este 2009. Unul din lucrurile pe care le vedem este că 3 din 4 erau aceleași anul trecut. Deci prioritățile strategice nu s-au schimbat peste noapte. Nu s-au schimbat doar pentru că s-a schimbat mediul. Prioritățile acestea strategice, probabil că dacă facem la anul, vor rămâne tot acolo. Și este bine să ne gândim la acest lucru, pentru că acestea sunt lucrurile pe care funcțiunea de resurse umane ar trebui să se concentreze. Leadership development, management, managing talent și planning the workforce. Avem ceva ce a ieșit din priorități. A ieșit așa un pic, nu știu cum să vă spun, de pe roșu, s-a mutat un pic pe galben. Nu s-a mutat instantaneu și nu s-a mutat brusc. Dar nu mai pare să fie o prioritate. Employer brand. Vă spune ceva asta? Mie îmi spune că oamenii aflați în situația de a scădea numărul de personal și de a nu crește, în situația în care piața scade, încep să se gândească mai puțin la cum să atragă noi angajați și încep să se gândească mai mult dar cum să-i motiveze? Pentru că ceea ce a intrat acum, anul acesta, în topul celor 4 priorități, este, adică topul priorităților, 4 sunt întâmplător, este performance management and reward. Are logică. Deci nu e nimic ilogic. Din nou, are o logică, mai ales dacă ne gândim la termen scurt. Pentru că dacă ne gândim pe termen lung, s-ar putea să, să vedem că ajungem la sfârșitul crizei, și că organizația noastră s-ar putea să nu poată să facă față cererii, pentru că ne trezim din nou în situația în care nu avem suficiente talente, nu avem suficienți oameni, suficient de buni, suficient de bine pregătiți pentru creștere.